Ce să vă mai spun eu? O să vorbim un pic de Maica Domnului. Și aici nu sunt răutăcios, dar văzusem așa de bucată încoace că li tare drag de mine la cei de pistigard, cum se spune, din afara ortodoxiei. Nu știu din care, dar ca să zicem așa, să-i cumprindem pe mai mulți, adică din cadrul sectelor, să zicem așa, nu mai știu cât, sau știți cum, sute care sunt, dar care sunt la noi, în România sau așa. Că am văzut că mă urmăresc foarte mulți și după ce cunosc lucrul ăsta, trag de una comentarii acolo, bineînțeles, un pic agitate așa, și am observat un lucru, ce deranjează pe ei? Maica Domnului, ce atâta Maica Domnului văd acolo și Biblia în mână și citate din Biblie, adică nu stau ei să scrie toate citatele alea și o copie câteva citate și am văzut că le mută dintr-o parte în alta aceleași. Atât au învățat și ei, atâta spun ce să facă sărace. Mi-e milă de ei. Și atâta, ce Maica Domnului, ce tot spun de Maica Domnului, că nu Maica Domnului în sus, Maica Domnului în jos, ce atâta, că Iisus Hristos și atâta, nimic. Bineînțeles, țipă cu Biblia în mână, Biblia aceea schimbată, cionțită, tot ce vrei scos din ea, aranjată după placul lor, așa, adică nu mai are nicio treabă cu Biblia ortodoxă. Eu îi zic așa, și-o format ei un Iisus Hristos de ăla așa, după modelul lor, mai zicea cineva și mi-a plăcut ideea, adică o Biblie și un Iisus Hristos pe modelul american. Cumva și-o format ei așa și li se pare că sunt grozavi. Și tot țipă că unii spune de Maica Domnului în Biblie, că Biblia în sus, Biblia în jos. Ce frumos spune și în Biblie de Maica Domnului. Și o să vorbim un pic de Maica Domnului. Maica Domnului. Născută din Sfinții Părinți Joachim și Ana, care nu puteau să aibă copii, ați înțeles? Și după multe rugăciuni le-a dat Dumnezeu pe Maica Domnului. Da, Maica Domnului, pe care nu o suportă ei. Și nu numai că le-a dat-o, dar gândiți-vă că ei la 3 anișori au dus un templu. Și ce-a făcut prorocul Zaharia? Da, prorocul Zaharia, tatăl Sfântului Ioan Botezătorul. O luat-o și-o dus un Sfânt a Sfintelor, unde intra arhiereu odată pe an, ați înțeles? El fiind arhiereu, cum se zice în anul acela, era însuflat de Dumnezeu. Și l-a știut că nu e o persoană ca toate celelalte care erau aduse la templu. A dus un Sfânt a Sfintelor și spune că Arhanghelul Gavril îi aducea hrană din ceruri. Ați înțeles cine e Maica Domnului? Arhanghelul Gavril îi aducea hrană din ceruri. Și până la 15 ani, Maica Domnului spune că adeseori intra în Sfânta Sfintelor și se ruga. Acolo era locul ei de rugăciune. Iar restul o învățat împreună cu cealaltă fecioare să țese, să împletească, să discurge în viață. Că asta erau învățate la templu. Că ele după 15 ani erau date să se căsătorească. Și trebuia să fie pregătite pentru viață. În afară de rugăciuni învățau de toate acolo. Și așa Maica Domnului i-a spus, eu am fost dăruită lui Dumnezeu și eu nu mă căsătoresc. Eu vreau să-mi păstrez fecioria. Și s-a minunat că nimeni nu a mai fost așa. Și atunci o ales, ați înțeles? Aici să nu greșesc, ori 7, ori 12 bătrâni. Deci, mai mari templului, i-a spus, domnule, să nu ne dreptățim, dacă ea nu vrea bărbat, hai să-i căutăm un bătrân. Din bătrânii care sunt trecuți de 70 de ani. Ați înțeles? Ca să aibă grijă de ea. Și atunci o găsit bătrânii ăștia care erau văduvi și erau cu mărturii, cum se spune, cu viață plăcută lui Dumnezeu. Și le-au luat toiegile lor și le-au pus în templu și au zis, hai să ne rugăm toți ca să dea Dumnezeu un semn. Și ce semn a dat Dumnezeu? Toiagul lui Iosif o înfrunzit,
Ați înțeles? O înfrunzit și o scos flori. Și o porumbiță albă stătea pe toiagul lui Iosif. Și atunci o înțeles că el îi hotărât de Dumnezeu să aibă grijă de Maica Domnului. Și eu dăruit-o, dar pentru că era ceva nou, o logodit-o. Adică ca și cum s-ar fi căsătorit cu ea. Pentru că nu se putea altfel, nu exista altă cale la ei. Adică au făcut asta ca să fie Maica Domnului încredințată lui, în fața lumii să fie totul în regulă. Și a fost dăruită în grija lui. Deci Iosif avea peste 70 de ani, era văduvă, îi murise soția și avea nu mai știu câți copii. N-am citit acum recent ca să vă spun exact câți copii avea el. Cel mai mic copil al lui era univa spune pe la 12-13 ani, era ceva, adică până în 14 ani, cel mai mic copil al lui. Ceilalți toți erau la casele lor, erau mari, erau căsătoriți. Că de asta când i s-a încredințat Maica Domnului lui Iosif, pe copilul ăsta cel mai mic încă l-avea cu el împreună și l-a ajutat pe el, fiind în vârstă deja Iosif. Adică el era tâmplar, muncea, dar era totuși la o vârstă, peste 70 de ani. Și era copilul ultimul al lui. Da, și-a luat-o pe Maica Domnului la casa lui Iosif. Muncea, spunea că nu ieșea din casă, stătea, lucra acolo, fiind, vă dați seama, o copilă tânără și se ruga foarte mult cum era obișnuită. Și când a hotărât Dumnezeu, ca să nu mă lungesc că-s multe de spus, o trimis pe Arhanghelul Gabriel. Ați înțeles? L-a trimis pe Arhanghelul Gabriel la Maica Domnului. Și i-a spus așa, bucură-te ceea ce ești plină de har, Domnul este cu tine. Ați înțeles ce a spus? Bucură-te ceea ce ești plină de har. Deci Maica Domnului era plină de har. De așa a fost de mică. Adică Dumnezeu a pregătit-o. Domnul este cu tine. Și ea cumva cu toate că era obișnuită cu Arhanghelul Gabriel care vinea în templu, dar cumva i s-a părut un pic închinăciunea asta, ce vrea să-mi spuie? Zice, ai aflat har la Dumnezeu și tu vei naște, ați înțeles?